cauza conductorului, nu există o concordanță întotdeauna la schimbările de direcție. Puțin crine se îndepărtează. De asemenea, la întoarceri. Uneori, deci uneori, nu totdeauna, de cele mai multe ori face bine, uneori jenează la întoarcere, de altă deja la conducerea fără lesă. De asemenea, un calificativ de foarte bine și aici mare aceleași probleme. La așezatul din mișcare cu întoarcere la crine, puțin lent, puțin așa, la culcatul din mișcare, deci un calificativ de foarte bine. Culcatul din mișcare cu apel, acolo este puțin problemă la modul cum reacționează câinele la comanda culcat. Este puțin deviat de la sensul de mers, este puțin oblic. De asemenea, venirea în față este puțin problematică, câinele vine puțin în lateral și de asemenea și întorcerea la picior este tot puțin lateral. Din păcate, aceste mici neajunsuri dau un calificativ puțin punctajul. Este un calificativ de foarte bine, la rămânerea pe locul de la atenție foarte bine. Astăzi, Pionoaia are un calificativ de foarte bine la proba de disciplină. Sper. Bravo! Tara. Când am văzut că iar îi bagă mâna, puțin îmboteată. La mersul la picior. Cățeala care merge foarte spectaculos, foarte frumos, are o atenție constantă, Acolo era martor. merge frumos, Am văzut dar la parchet cu el. există mici probleme aici. Da, îi recunosc că am Are tendința să intre puțin în față, dar și el m-a lovit în capul în gură. genează conductorul. Acest conductor are o mare experiență și are o mare capacitate de a masca toate chestiile astea, dar se vede dacă... Deci e bandit, da? Da, e bandit. Este un exercițiu foarte bun, astăzi primește un calificativ de foarte bun. La conducerea fără lesă. De asemenea, sunt puțin probleme la grup. Câinele este puțin distras, dar la mersul fără lesă. La mersul cu lesă a fost ok. La conducerea fără lesă, aici deja apar mici neajunsuri. Avem nevoie de un pic de semne în plus, un pic de ajutor din corp, un pic de mici mecherii, obținem un calificativ de bine. La așezatul din mișcare cu întoarcere la câine, obținem un calificativ de excelent. La culcatul din mișcare cu apel acolo este o problemă. O ușoară deviere față de direcția de mers la poziția de culcat. În schimb, sunt probleme la venirea în față și la trecerea la picior. Câinele are nevoie de ajutor din partea conductorului, ajutor din corp, semne în plus. Un calificativ de bine. Rămânerea pe locul de tragere a atenției. Astăzi, din partea mea, un calificativ de excelent cu mențiunea că îi place foarte mult aici. Se simte bine. Și noi, cu asemenea, felicitări! Câte puncte a luat Sucăr? 54. Felicitări! Mă treci pe mine, mă! Dă mâna și cu el, mă! 6. Dă Sucăr și picorul.